Ne vom regăsi la un nou episod. Astăzi ne vom juca Roblox. Ne vom juca pe Roblox. Cum să nu ne jucăm noi Roblox? Păi normal că trebuie să ne jucăm Roblox. Sunt un pic răcit, scuzați-mă. Îmi cer scuze de Vali. Hai să jucăm un pic mapa colegei mele de la școală. Ia să vedem. Să joacă asta cu clicker. Din clicker. Să vedem. Dacă mai am viteza care o aveam.